Bună ziua, mă numesc Raluca și sunt mama lui Traian, care face curând 10 ani. Traian învață aritmetică mentală de 1 an și jumătate. De când studiază aritmetică mentală la Indigo, Traian a obținut rezultate foarte bune, de care ne mândrim mult. Poate să calculeze rapid operații de adunare, scădere, înmulțire și împărțire, atât cu abacul cât și mental. Am observat că rezultatele în urma cursului de aritmetică mentală i-au oferit mai multă încredere în propriile sale forțe. Nu este frică de matematică, i-a dezvoltat logica și poate ușor opera chiar și cu numere foarte mari. Și toate aceste abilități, desigur că îl ajută foarte mult să aibă succese la toate materiile pe care le învață la școală. Pentru prima dată am mers din simplă curiozitate. Dar mai apoi am văzut că lui Traian a început să-i placă foarte mult și am văzut și rezultate. Am ales Indigo Mental pentru că ne place și profesor, atât mie ca și părinte, cât și lui Traian. Mie îmi place pentru că îmbină atât metoda clasică de învățare, cât și metodele mai puțin clasice. Abacul, manualul și platforma online. Consider că este o metodă nu doar eficientă, dar și modernă, actuală, pentru copiii generației următoare.